Domnule profesor, în primul rând, mulțumim mult pentru că ați fost alături de noi la această întâmplare frumoasă. O întrebare despre cum ați simțit în dezbaterea care a avut loc dialogul acesta între generații, ce mesaje s-au transmis și care ar fi pe termen lung, să spunem, mesajul pe care îl transmiteți tinerilor cu privire la identitatea noastră națională. Nu, eu trebuie să vă mulțumesc pentru invitație, pentru că a fost o dezbatere foarte interesantă și cred că avem nevoie de astfel de fundații care să treacă puțin dincolo de ceea ce face toată lumea, pentru că, din fericire, în societatea românească există multe fundații, dar proiectele fiecărora sunt de multe ori evenimente de o seară. Aici cred că s-au pus bazele unei teme care ne-ar putea conduce spre alte discuții menite să aprofundeze ceea ce am început, practic. Am avut diverse generații, am avut diverse specializări, de la profesori de istorie, la medici, de la oameni pe care au servit sub uniformă, până la elevi și studenți. Și ori de câte ori aceste generații se întâlnesc, fie legate de Ziua Națională, fie în afara Zilei Naționale, nu pot să rezulte decât surprize foarte bune. Aș ține să mulțumesc ca unul care am încercat să moderez întâlnirea și domnilor profesori Vintilă Mihailescu, sociolog, și domnului decan al Facultății de Filozofie, Romul Zbrâncoveanu, care fiecare a adus un plus de, de incisivitate acestei dezbateri, bineînțeles domnului academician Răzvan Teodorescu, și la finalul acestei seri, cred că noi înșine am rămas cu o imagine mai optimistă despre noua generație și cred că și tânăra generație a rămas cu un soi de optimism venit din partea unor profesori, unor oameni, să spunem, cu o carieră în spate. Pentru că mesajul acesta a fost unul de optimism. Nu trebuie neapărat să o legăm de Ziua Națională, optimismul trebuie să ne definească ceva mai mult, pentru că am eu impresia, prea mult ne-am obișnuit să ne plângem și pe noi, și starea noastră, și țara noastră. Ori nici noi nu suntem atât de răi pe cât spunem uneori sau decât se spune de către alții, nici țara noastră nu e atât de rea sau de, jalnică precum o imaginăm uneori. Și trebuie să înțelegem și ce e bine și ce e mai puțin bine într-o epocă istorică. Și asta s-a încercat în această seară la Fundația Dignitas. Știu că ați lansat de curând o carte și am fost prezentă și am auzit mesajul pe care l-ați transmis tinerilor apropo de modul în care ne privim istoria, cu realism și cu asumare. Cum vi s-au părut intervențiile tinerilor din seara aceasta? Nu, foarte bune. Intervențiile tinerilor, cred că probabil, și asta e o vină pe care mi-o recunosc în calitate de moderator, ei sunt puțin emoționați și poate că e bine să le dai cuvântul. În schimb, erau oameni cu mult mai experimentați care au cerut microfonul și a trebuit să, sigur, un moderator trebuie să asculte pe fiecare. Poate că era mai bine să auzim mai multe opinii tinerești și tinere. Oricum, cele care au fost foarte mature, nu mă îndoiam de acest lucru, oricum e vorba de studenți care au deja rezultate foarte bune sau sunt foști olimpici, deci erau, să spunem, dincolo de medie acești tineri și cred că, repet, avem toate motivele să privim cu mai mare optimism viitorul acestei țări și să nu neglijăm niciodată faptul că, deși noi ne certăm pe aur, ne certăm pe gaze de șist, ne certăm ce facem cu poșta sau cu cerealele sau cu pământurile, cel mai mare capital al acestei țări sunt oamenii. Sunt românii. Rare ori vom vedea români care să-i vorbească de bine pe alți români, dar în calitate de profesor mă simt obligat să spun că dintotdeauna principalul atu al acestei țări au fost oamenii, prin inventivitatea lor, prin curajul lor, chiar și prin gradul lor de imprevizibil, pentru că un român poate să facă lucruri surprinzător de aiurești uneori sau prostești, dar poate să facă și lucruri surprinzător de bune. Și s-a întâmplat acest lucru în istorie. Vă mulțumim mult de tot și sperăm să fiți alături de noi și la următoarele noastre inițiative. Va fi plăcerea mea, vă mulțumesc foarte mult.